Banca Europeană de Investiții și-a deschis birou în Republica Moldova. Lansarea oficială a avut loc astăzi, 27 octombrie. Vicepreședintele BI a precizat că existența unui oficiu în Republica Moldova va simplifica procesul de comunicare și conlucrare bilateral. European Investment Bank has done the decision on clear reasoning. First of all, the Republic of Moldova is clearly European-oriented government. The country has a clear vision, the country has a clear strategy, the country wants a clear way to go. That one of the reasonings was the story of success we had over the last 7 years. Prezent la evenimentul de lansare, premierul Iurie Leancă a menționat că deschiderea biroului BI la Chișinău va eficientiza procesul de comunicare și va spori obținerea de investiții în diverse domenii. A motivării puternice pentru sectorul privat, dar și cel public, de a se alinia la standardele europene, de a avea sprijinul necesar pentru a activa într-o atmosferă mult mai prielnică pentru business, pentru cetățenii din Republica Moldova. Și este un sprijin foarte concret, un sprijin la nivel de acces la resurse financiare ieftine și pe termen lung, este acces la cele mai bune practici pe care le are Banca Europeană de Investiții. Amintim că Republica Moldova colaborează cu BI de 7 ani, perioadă în care au fost implementate 13 proiecte investiționale în valoare de 590 de milioane de euro, în domenii precum infrastructura drumurilor, sectorul vitivinicol, renovarea transportului public în orașul Chișinău, aprovizionarea cu apă și canalizarea mai multor orașe din țară, precum și creditarea întreprinderilor mici și mijlocii.